Bine v-am găsit! Sunt peste 42 de milioane de angajați în Europa în șomaj temporar din cauza crizei cauzate de coronavirus. Potrivit statisticii la nivel european, sunt aproape 400 de mii de persoane care și-au pierdut locul de muncă doar în luna aprilie în Uniunea Europeană, iar rata șomajului a ajuns la 6,6%. Cei mai mulți angajați în șomaj temporar sunt în Franța. Sunt peste 11,3 milioane, asta înseamnă aproape jumătate din totalul angajaților. Germania are 10 milioane, o treime din angajați, iar Italia 8,3 milioane. Ne uităm la România și la țările aflate în situații similare. Vedem că Austria și Belgia au câte 1,3 milioane de angajați în șomaj, România 1 milion, suntem cam pe acolo, iar vecinii bulgari, în schimb, au de 10 ori mai puțin, doar 100 de mii de persoane în șomaj temporar. În paralel, sunt programe ample de reduceri de costuri ce implică și disponibilizări. Renault ia în calcul să dea afară 15.000 de angajați de locuri de muncă la nivel mondial. Dintre acestea, 4.600 de posturi sunt doar în Franța. Iar la producătorul aerospațial Airbus are și el în plan diminuarea a 10.000 de posturi. Chiar și în Germania, care are un sistem de protecție a locurilor de muncă luat de model, drept model de întreaga Europa, sunt numeroase companii relevante în piață ce estimează pierderi drastice de locuri de muncă. Despre operatorul aerian, Lufthansa se știe că vrea să trimită în șomaj 26.000 de oameni, iar furnizorul de componente auto continental cam 20.000 de persoane. Restructurări de aproape 8.000 de posturi la nivel mondial sunt așteptate și de la uriașa companie de turism TUI. Pe de altă parte, BMW încurajează, folosind ghilimelele de rigoare, cuvântul încurajează, ca 5.000 de angajați să plece, iar 2.300 de poziții vor fi diminuate și de la a doua bancă din Germania, Commerzbank, ce va închide și 200 de sucursale. Privim și spre piața muncii din Marea Britanie, unde numărul de oameni care și-au pierdut deja locul de muncă a sărit cu peste 600.000. În perioada martie-mai anul acesta, iar cifrele, desigur, sunt pe val, un val de creștere. Cele mai mari disponibilizări vin dinspre British Airways. Vedem aici că au fost anunțate să fie eliminate 12.000 de locuri de muncă. British Petroleum se remarcă prin intenția de a concedia 10.000 de angajați la nivel mondial, iar șomeri vor veni și dinspre EasyJet, Ryanair și Virgin Atlantic, între 15 și 30%, dar și dinspre compania auto Nissan, care își va închide fabrica din Barcelona, ce vedem că are 2.800 de angajați.